Bună ziua și bun găsit la o nouă ediție Rom European. Astăzi vom continua dezbaterea legată de repatrierea romilor din Franța. Așa cum vă spuneam și săptămâna trecută, această acțiune este privită de Europa ca o expulzare în masă, pe când francezii o consideră doar o redirecționare către casă sau o repatriere la cerere. Haideți să urmărim împreună ce spun toți cei implicați în acest proces. Franța vrea să scape cât mai repede de infractorii de origine română. Ministrul de Interne, Claude Guéant, a cerut astăzi din nou ca ei să fie trimiși cât mai repede înapoi acasă. Tonul autorităților de la Paris devine din ce în ce mai ridicat când abordează acest subiect și se poate spune că are loc chiar o campanie mediatică. Un eveniment de presă, ca să-i spunem așa, a avut loc astăzi chiar pe celebrul bulevard Champs-Élysées. Ministrul francez de interne, Claude Guéant, a invitat o mână de ziariști la plimbare pe bulevardul din inima Parisului, acolo unde, potrivit poliției, există toate formele de delinvență comise de români, furturi, spargeri, comerț la negru. O asemenea vizită a fost firește însoțită de declarații pe măsură. Écoutez, la délinquance roumaine à Paris augmente de façon très importante. Il faut savoir que depuis le début de l'année, sur l'ensemble des personnes déférées à la justice, 1 sur 10 était de nationalité roumaine. Et ça suffit, ça n'est plus possible. Exact aceeași declarație a ministrului Guéant apăruse azi dimineață în ziarul Le Parisien. În plus, în varianta lor scrisă, afirmațiile lui Guéant includeau ceva mai multe detalii. În prima jumătate a lui 2011, numărul românilor arestați a crescut cu 90% față de anul trecut. Dar pe Champs-Élysées, Claude Guéant a vorbit și despre măsuri concrete de combatere a infracționalității. Donc nous allons faire des contrôles beaucoup plus systématiques pour reconduire les Roumains qui se livrent à des actes de délinquance. Deuxième chose, le préfet de police, dès cette semaine, va prendre un arrêté interdisant la mendicité sur les Champs-Élysées, parce que la mendicité, c'est l'occasion de nombreux vols de diverses natures. Cuvântul de ordine așadar, expulzarea delinvenților. Și pot continua astfel de expulzări voluntare sau forțate, a dat asigurări ministrul Guéant, chiar dacă românii sunt cetățeni ai Uniunii Europene. Comment vous commentez la position du ministre de l'Intérieur? Vous savez, si vous demandez à un ambassadeur de commenter la position de son ministre, vous vous doutez bien qu'il va vous dire que tout ce que son ministre dit est vrai. Et c'est vrai, c'est vrai. C'est-à-dire qu'on a constaté dans les 2 dernières années, et même tous les 6 mois, une augmentation extraordinairement forte de la délinquance venant de citoyens roumains en France. Mais vraiment très forte, c'est-à-dire qu'on n'en parlait pas il y a 3 ans, et aujourd'hui, on en parle. Et alors, ce n'est pas seulement cette augmentation qui est inquiétante, c'est le fait que cette délinquance se situe dans les villes, que cette délinquance majoritairement, que cette délinquance est le fait de mineurs, et que cette délinquance est le fait de mineurs récidivistes. Este o infracționalitate română mult mai mare pentru simplul motiv că este o migrație din România mult mai mare. Până în 2007 a fost, dar după 2007 brusc a crescut exponențial. Deci evident că eram o populație prezentă foarte, foarte puțin, dacă suntem o populație prezentă mai mult, e cam același lucru. Mai departe ar trebui să știm dacă din, să zicem, 1 milion de români care migrează, cât la sută intră în aceste cifre de infracționalitate? Sunt ele mai mari decât pentru alte populații și așa mai departe. Deci, doar această cifră, care sigur că e impresionantă și tulburătoare și amenințătoare, dar scoasă din context, este o declarație politică, abilă, dar îmi pare rău, nu o cumpăr. Voyez ce qu'on me dit? On me dit que la délinquance commise à Paris par des ressortissants roumains a triplé entre 2008 et 2010. Donc, si vous voulez, et en 2011, pour les 7 premiers mois de 2011, c'est les chiffres que j'avais, elle a encore augmenté de 92%, près de 100%. Donc, si vous voulez, un triplement entre 2008 et 2010, et ensuite une nouvelle augmentation d'un doublement en 2011 par rapport aux précédents chiffres. Infracționalitatea românilor care este exportată, să zicem așa, este o infracționalitate mai degrabă economică. În sensul că vorbim de mici furtișaguri, da, vorbim de trafic, da, de persoane care sunt de obicei generate
de către, hai să zicem așa, cei care sunt în nevoie la nivelul României, săracii, sau de cei care controlează sistemul. Rețelele de infracționalitate nu se pot dezvolta nicăieri în lume fără complicitatea statului respectiv, aparatului polițienesc, aparatului juridic și așa mai departe. Cred că ceea ce vrea să ridice la nivel de principiu Franța și nu numai, și noi vrem același lucru, este ca legea să fie respectată. Dacă eu nu mai am sentimentul de siguranță față de asigurări sociale, de exemplu, în Franța, unde e un punct foarte sensibil, asta cu ajutat Grecia e încă depărtată și ați văzut, știm cu toții că deja germanii, francezii se întreabă, dar de ce trebuie să plătesc ce au făcut ăia? Însă problema cu asigurările sociale din fondurile de asigurări sociale în general vorbind, de unde se scot marea majoritatea acestor bani pentru romi, pentru tabere și așa mai departe, francezii încep să spună, bun, și pensia mea cine va plăti dacă noi tot risipim banii ăștia pe alții? Această angoasă care crește face să-și găsească, să-și caute o cauză. Ori romii sunt populația cea mai vizibilă din Europa. Sunt singurii care pot fi identificați, mă rog, cât de cât, bănuiți, deci sunt tot cei mai vizibili. Și a fost mult mai ușor să... deci ei sunt. Din cauza lor. Acum știu de ce rămân eu fără pensii. Donc, si vous voulez, ce qu'a dit Claude Guéant, c'est que il y avait des particularités de cette délinquance qui étaient inquiétantes, parce que, ben oui, à cause des mineurs, voyez. Et donc, c'est beaucoup plus de... Alors, j'ai des chiffres quelque part, je pourrais essayer de vous les trouver. Il a dit la délinquance commise par des Roumains en France est particulièrement cruelle puisqu'elle utilise beaucoup les enfants. Voilà ce qu'a dit le ministre de l'Intérieur, c'est dans une dépêche du 2 octobre 2011. De la București se aude următoarea replică. Nu putem accepta stigmatizarea treptată a cetățenilor români, a declarat pentru RFI ministrul Justiției Cătălin Predoiu. El a reamintit că între România și Franța există un grup de lucru creat pe chestiunea minorilor și a atras atenția că uneori statisticile românești nu corespund cu cele franceze. Tot în legătură cu repatrierea minorilor neînsoțiți, ministrul român spune că țara noastră a adoptat legislația necesară, dar că Franța încă nu. Decizia Parlamentului de la Paris fiind invalidată de Consiliul Constituțional. Qu'est-ce que 85% des Roumains font c'est facile. que seulement 20% des Italiens font? Vous savez? Întrebarea a fost pusă de moderatorul emisiunii, invitații s-au lansat în observații ironice. Pas la mendicité? Non. Ça, c'est pas bien, ça. Ils sont pas 85%, ils sont beaucoup plus. Non, mais ils font pas la mendicité comme tout le monde. L'accordéon. Ils ont un quatrième bras. În studioul Europe 1 se râde cu poftă. Invitații emisiunii On va se gêner, difuzate în fiecare miercuri, continuă răspunsurile ironice la întrebarea pusă de gazdă. Până la urmă cineva ghicește. 85% dintre români învață în școli limba franceză. Este rezultatul unui studiu publicat recent într-un ziar parizian. Heureusement que les C'est les Roumains meilleures classes. parlent mais n'écrivent pas. La sfârșitul celor câteva minute cât durează discuția, unul dintre invitați simte nevoia să adauge. C'est pas du racisme, c'est de la xénophobie, de la bêtise. Ministerul Român de Externe are însă o altă părere. Comentariile care au aparținut atât moderatorului emisiunii, Laurent Ruquier, cât și invitaților săi, dau dovadă de o xenofobie evidentă. Ambasada României la Paris s-a autosesizat imediat și a acționat pe lângă instituțiile abilitate, președintele Consiliului Superior al Audiovizualului și conducerea radioului Europe 1. Donc, est-ce que vous considérez que les ironies à propos des Roumains ont augmenté les derniers temps? Oh, écoutez, j'ai regardé ça. C'est pas nouveau, l'ironie. Bon, moi personnellement, je trouve ça lamentable. Bon, mais vous savez, cette émission-là, moi je la écoute pas. Elle est lamentable en soi. Elle ne se moque pas que des Roumains. Elle se moque de tout le monde, des Noirs, des Arabes, des Juifs, des bègues, des handicapés. C'est des blagues idiotes. C'est des blagues très médiocres. Et d'ailleurs, je vous signale que nous avons en France, comme chez vous, un Conseil supérieur de l'audiovisuel qui est chargé de surveiller ce qui se passe dans les médias et qui d'ailleurs a mis en demeure la radio en question de cesser ses attaques contre les Roumains. Franța are această cultură a ironiei și a autoironiei.
Nu le spun, îmi imaginez cu greu un Asterix în România care să ia peste picior pe Daci, pe Mihai Viteazu și Ștefan cel Mare. Cred că toată populația ar fi revoltată, ar pune la zid autorul unei astfel de ironii. Francezii o practică cu nonșalanță și cu mare artă și o practică cu toată lumea. Sigur că astea sunt jignitoare, dar sunt ironii. Ce sont des mauvaises blagues. Je ne suis pas sûr qu'elles aient beaucoup augmenté, elles ont toujours eu lieu. Bon, alors il y a des moments où les médias s'intéressent plus à ces questions que d'autres. Bon. Moi je suis persuadé, si vous voulez, que l'effort qu'on fait dans le domaine de la police, il est essentiel. À partir du moment où on aura fait un effort pour réprimer cette délinquance, on en parlera moins dans les télévisions. Ce ție nu-ți place, alta nu-i face. România este extrem de supărată pe chestia asta, am văzut reacții diplomatice la cel mai înalt nivel. Însă hai să ne gândim cum sunt prezentați romii în România, da? În aceleași emisiuni, hai zicem așa, de divertisment, că vorbim în general de emisiuni de divertisment. Păi vedem că sunt agramați, cerșetori, că fură, că dau în cap. Cam asta vedem. Asta e tipologia în toate meseriile și în toate bancurile care sunt spuse în emisiunile de divertisment, indiferent că bancurile sunt făcute de trupe, hai să zicem așa, cu un anumit nivel intelectual, gen Divertis, sau indiferent că erau folosite de alte trupe care se adreseau altui public țintă, gen Vacanța Mare. Da? Tipologia romului era cam aceeași. Exact cea pe care o are românul în Franța. Dacă ar fi numai acel gen de emisiuni, bun, în care din când în când apar astfel de ironii. Le practicăm și noi mult mai grosolan, deci poveștile cu bulgăroi, cu ceafa groasă, vecinii noștri, abundă, dar asta nu înseamnă că avem conflicte diplomatice din acest punct, din acest motiv. Deci acest gen de intervenții mediatice trebuie luate, considerate în categoria lor de manifestări publice. Pe de altă parte, ele nu sunt izolate. În momentul în care vin la pachet cu ce a spus ministrul de interne, cu ce a spus președintele țării, cu aia, deja semnificația este alta. Est-ce qu'on accorde une importance au problème des Roms dans l'espace média français les derniers temps plus qu'avant? Bon, non, je crois pas. Pas beaucoup plus. Non, les questions, c'est surtout, si vous voulez, des sujets très médiatisés, de délinquance. Quand vous avez le TGV qui est paralysé parce qu'il y a des gens qui ont coupé les câbles et les ont volés, ça c'est sûr que tous les médias en parlent. După mai multe controverse, aderarea României la spațiul Schengen este programată pentru anul 2012 și va avea loc în 2 etape. În acest dosar, România este condiționată de Franța pentru a rezolva problema infracționalității românești. En quoi la Roumanie dépend-elle de la France quant à sa adhésion? La France, si vous voulez, aujourd'hui a été en initiative. Elle a proposé une solution de compromis qui consiste à décider de l'adhésion de la Roumanie dans l'espace Schengen en 2 phases. Pour le moment, nous avons l'accord de la plupart des pays européens, sauf un maintenant, sur ce sujet, et il suffit d'un pour bloquer, sur notre position de compromis. Donc on va voir, on va aider la Roumanie. Mais vous savez, ça n'a rien à voir avec la question des Roms. Hein. Ce sujet-là est un sujet complètement distinct, parce que de toute manière, la question d'appartenance à l'espace Schengen, c'est plutôt pour les frontières extérieures de l'Union européenne que pour les frontières intérieures de l'Union européenne. D'ores et déjà, les frontières intérieures de l'Union européenne sont très largement ouvertes. Et d'ailleurs, tous les citoyens roumains le savent, puisqu'ils voyagent partout dans l'Europe sans aucun problème. Asta e o găselniță. O găselniță pe care inclusiv diplomația românească a acuzat-o și pentru care foarte multe state, inclusiv un alți reprezentanți europeni, dar susțin ideea României cum că romii sunt folosiți în momentul de față de către statele care se opun aderării României la spațiul Schengen ca și un motiv adus nou față de cerințele pe care România trebuia să le îndeplinească. Din punct de vedere tehnic,
toate statele recunosc că România este îndreptățită să adere la spațiul Schengen. Comment percevez-vous cette situation d'ici, de Roumanie? Ben, je vous l'ai dit un peu tout à l'heure, moi je perçois cette situation comme très difficile. Je suis inquiet. Parce que je pense que la crise économique n'arrange pas les choses. Et donc, je ne sais pas si dans l'avenir, beaucoup de gens qui sont dans une situation de très grande pauvreté en Roumanie ne vont pas vouloir s'en aller. Plus encore que par le passé. Donc je crois qu'il y a un travail à faire, très important, toujours le même d'ailleurs, dont on parle sur tous les sujets, l'absorption des fonds européens. On en parle dans l'agriculture, on en parle des infrastructures, on en parle partout, sur tous les sujets. Et bien on en parle aussi sur la question des Roms. Parce que, si vous voulez, pourquoi est-ce qu'on a créé les fonds européens pour un pays qui rentre dans l'Europe? Pourquoi est-ce qu'ils existent ces fonds européens? Ils existent pour rattraper les retards. Ils sont là pour rattraper les retards. C'est-à-dire que le contribuable européen a dit, voilà un pays qui vient d'entrer dans l'Europe, il a des retards structurels, on va mettre de l'argent pour l'aider à rattraper ces retards. Il faut rattraper ces retards. Le vrai problème, c'est comment rattraper ces retards. Il faut les rattraper dans tous les secteurs. L'infrastructure, l'agriculture, l'énergie et la question de l'intégration des Roms. Primăria unei localități din nordul Franței vrea să scape de cerșetori, împânzind orașul cu afișe în limbile română și bulgară. Măsura este dezbătută intens în presa franceză, dar edilii orășelului La Madeleine, cu 23.000 de locuitori, spun că nu vor să renunțe la ea, pentru că altfel nu pot să asigure liniștea localnicilor. Acesta e comunicatul care interzice cerșetoria și căutatul prin pubele. E afișat în holul primăriei în limba franceză, dar prin oraș va fi distribuit în română și bulgară. Funcționarii municipali recunosc, anunțul li se adresează romilor. Je savais pertinemment. Am fost conștient când am luat aceste decizii că pot fi acuzat de discriminare, de stigmatizare a unei părți din populație. Nu asta e intenția mea. Sunt primar și am datoria să combat practicile care contravin ordinii publice și bunăstării oamenilor. Localnicii și comercianții din oraș sunt cei care i-au cerut primarului să ia măsuri. S-au plâns că pubelele sunt răscolite și cerșetorii prea numeroși și insistenți în zona comercială din centrul orașului. Dacă un client se vede asaltat de fiecare dată la ieșirea dintr-un magazin de oameni care îi cer mereu câte ceva, asta îl deranjează sigur și atunci nu va mai veni aici nici la acel măcelar, nici la brutărie, nici la oficiul poștal. La câteva sute de metri de centru, la adăpostul acestei păduri, s-a instalat o tabără de romi, 40 de persoane care au refuzat să fie filmate. De câteva ori pe săptămână, o asociație le aduce câteva bunuri de strictă necesitate, pentru că, deși sunt cetățeni europeni, romii nu muncesc în Franța. Sunt obligați să ceară de pomană și să caute prin gunoaie ca să supraviețuiască. Aici nu vor mai putea face acest lucru, așa că sunt practic forțați să plece. Dar e vorba de niște oameni, de cetățeni ai Uniunii Europene. Chiar nu înseamnă nimic asta? Tabăra de romi nu va fi desființată prea curând însă, pentru că orășelul La Madeleine se află în comuna Lille, care a decis să pună capăt evacuărilor de romi. Est-ce que vous voyez des différences entre l'intégration des Roms de France, français, et les Roms de Roumanie? Ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. Je comparais peut-être plutôt avec l'Espagne, parce qu'en France, nous n'avons pas beaucoup de Roms. Ils sont là depuis longtemps. Ils sont intégrés? Ça dépend. Il y en a qui sont intégrés, il y en a beaucoup qui sont des vrais nomades. Vous savez, c'est ce qu'on appelle chez nous les gens du voyage. Donc, ce n'est pas comme les Roms roumains qui ne sont pas des gens du voyage. Donc, les Français, c'est plutôt des gens du voyage. Il y en a beaucoup qui sont intégrés. Je ne dis pas qu'ils sont tous très heureux, je ne dis pas qu'il n'y a pas de problème, mais disons que quand même, on ne peut pas considérer qu'ils soient dans la même situation qu'en Roumanie. En Roumanie, on a, comme en Bulgarie d'ailleurs, et même en Hongrie, on a parmi les Roms les plus pauvres d'Europe. Hoți și cerșetori. Aceasta este imaginea romilor care se conturează din presa internațională, dar și din cea românească. Însă, dincolo de aceste stereotipii, problematica etniei rome este una complexă care nu este abordată în ansamblu de niciun stat european. Ma conviction personnelle, c'est que cette question est une question très importante pour la Roumanie et qui doit être résolue dans les 10 années à venir. Parce que si dans les 10 années à venir, il y a des quantités de Roumains très pauvres qui immigrent dans toute l'Europe, l'image de la Roumanie va en souffrir beaucoup. Donc c'est un problème grave, vraiment, sérieux. Pas seulement pour la France, comme vous savez, puisque
Il y a d'autres pays européens qui ont également une forte conscience de cette question. Le Conseil de l'Europe, vous savez, a fait des recommandations. La Commission européenne en a fait. Donc il ne faut pas résumer cette question à un bilatéral franco-roumain. C'est pas vrai. Cam astea sunt lucrurile în care ne angrenăm, da? Ambasadorul, din punctul meu de vedere, are dreptate în momentul în care pune presiune suplimentară și solicită reacții reale din partea Guvernului României și instituțiilor statului din România. Acum, de ce nu se întâmplă? Noi venim și ne spunem simplu, da? Pentru că suntem înainte de alegeri și că de foarte multe ori traficanții sunt poli de putere pentru partidele puternice, pe care îi folosesc în alegeri ca și vehicule electorale. S-a întâmplat și în 2000, s-a întâmplat și în 2004 și în 2008, cu siguranță se va întâmpla și la anul. Înainte de alegeri, lor le este foarte greu să dea în cei care le vor aduce mii de voturi la nivel local. Există o încrengătură masivă între criminalitate și politic, da? Și asta se întâmplă în multe state și mai ales în România în cazul nostru și atunci inacțiunea de multe ori noi o justificăm pe această încrengătură în care noi ca și organizații non-guvernamentale nu putem să facem decât ceea ce face inclusiv excelența sa, să punem presiune pe stat. Mai mult de atât, din păcate, nu prea avem ce face. Există o problemă majoră și care se va amplifica a romilor în Europa. Primul punct, mutat pisica moartă dintr-o grădină într-alta, este deja o primă eroare, pentru că este mai degrabă psihologică sau morală, tu ești de vină sau tu ești de vină. În mod real, realitatea unei Europe cu circulație liberă nu are cum să fie doar a unui județ, a unui primar. Sigur că este în primul rând a noastră. Dar acest lucru nu este suficient și acest pasat, responsabilitatea nu rezolvă nimic. Mai grav este însă că nimeni, de fapt, și aici cred că este principala problemă, nu este dispus să abordeze problema în ansamblul ei, adică să vadă pădurea. Și atunci reacționează la un copac sau la altul. Sunt cerșetori, deci trebuie să vedem ce facem cu cerșitul. Sunt hoți, deci trebuie să vedem ce facem cu hoția. Sunt săraci, deci, bun, toate astea sunt, dimpotrivă, foarte bogați, îi arătăm cu degetul. Toate astea sunt piese ale unui puzzle, ale pădurii, să zic așa, pe care nimeni nu vrea să o privească în ansamblul ei. Ori orice fel de măsură de acest gen, dacă este scoasă din contextul general, nu va genera soluții, pentru că problema este prost pusă. Aceasta a fost ediția de astăzi. Eu vă aștept și săptămâna viitoare la aceeași oră. Sunt Loredana Dumitru și până atunci să trăiți mișto! Armando, meraz bofatar bengawab. La revedere, te avem bahtare. N-am sohas aibent. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013. Investește în oameni.